Să Florina să jucăm alături de Alin. Trebuie să intri și el. Acest episod vom face... Dacă ești tu prost, încă. Să ai invers. Bun. În acest episod o să facem o casă. O să vă arăt de unde. S-ar putea să nu terminăm până la... Sper să putem să terminăm măcar pereții casei. Dacă când va intra Alin, va aduna copaci pe lemn, pentru că e cam silă să-i adun și sau putea să ne ajungă. Da. Dar nu înțeleg ce chestia asta când intru Alin, nu mai merg. Nu știu, nu m-a dat afară. Normal că te-a dat că trebuia să dea. Calm. O să încerc să rezolv chestia asta cu ieșitul când intrare să îmi iese unul. Totuși, habar n-am ce chestiu. De golera nu mai eu. Ok, dar nu convine. Gata, jeszcze tylko słucham.
Nu trebuie supă. Nu știu ce s-a întâmplat de face așa asta. Se duce și pe comenzi. Câte tot. Da, știu că e cam pătrățoasă casa asta. E pătrățoasă. E casa asta e cam pătrățoasă. Dar nu mai e. Nu, trebuie să fie pătrată. E nicio casă pătrată aici. Trebuie să fie pătrată. Dacă nu... Casa ta nici acum n-ai terminat-o. Unde ai terminat cu veriș? Ăla e acoperiș. Să moară China dacă ăla e acoperiș. Ce acoperiș? Pătrat. Acoperișul bun decât acoperișul tău. Tu ai văzut acoperișul meu cum arată? Da. Meu măcar arată frumos. Bucată urât și... Am măcar liniatic. Nu dacă e creativ și îl sparg. Ce faci? Mai e liniatic? Nu. Așa, verde, blu. Da. Cât a filmat? 6 minute. Așa de puțin. Așa de puțin. Dar plac. What the? Ce oare? What the fucking... Să-ți mă gândesc la ceva și vin.